Aici. Hai. Aici. Aici. Te mă, tu ești blând, mă. Ce blând ești tu. Hai, mă. Ce vrei? Tu ce vrei, mă? Ai fi stare să mă prinzi de mână, nu? Tu e frumos, un cal frumos. Ia, ia mă, ia, ia, ia mă. Nu știi să mă de mâna. Unul mai micuț pentru cal. Mai micuț. Ia. I can't stand